Azi vom cunoaște unul din locurile pline de liniște, într-un orășel micuț din județul Alba, orașul Blaj. Blajul este situat la confluența Târnavei Mari cu Târnava Mică. În istorie a jucat un rol important în procesul de formare a limbii române moderne. În secolele 18-19 a fost centru cultural al românilor din Transilvania. Locul pe care îl vom vizita este locul în care atunci când eram copil și nu numai, ne plăcea să ieșim la plimbare, să adunăm ghiocei și salată de pădure, iar venirea iernii transformă locul în pârtie de schi, de sanie sau sac de nylon. Drumul spre mica bisericuță se face prin mijlocul pădurii Cărbunari și este denumit și drumul Cruci, urcând încet pe scurtul drum pitoresc, drum forestier, pe marginea căruia regăsim 14 cruci care simbolizează cele 14 opriri ale lui Iisus Hristos intrate în tradiția bisericii. Încet ajungem într-o poieniță plină de liniște, unde vom regăsi bisericuța din mijlocul pădurii Cărbunari. Acolo, în mijlocul pădurii Cărbunari, găsim o mică bisericuță construită în anul 1938 de părintele Peter Aderman Marx, un călugăr asumționist de origine belgiană care s-a îngrijit de acesta până la sfârșitul zilelor. Bisericuța din pădurea Cărbunari, de la marginea Blajului, fusese închinată Fecioarei Săracilor. Un an mai târziu, în anul 1939, bisericuța a fost sfințită de mitropolitul Alexandru Nicolescu, ulterior, în fiecare primăvară, organizându-se un pelerinaj de Biserica Romano-Catolică unită cu Roma. Pelerinajele au ținut până în anul 1948, an în care biserica a fost scoasă în afara legii de regimul comunist, acestea reluându-se după căderea regimului comunist, în anul 1990. În anul 2001, după ce a trăit în singurătate în munții Pirinei, un pictor de icoane, călugărul Jean Baptiste, a ajuns în România, inspirat de vizita papei Ioan Paul al II-lea. Acesta se stabilește la Blaj, propunându-i să ia în grijă acest spațiu aparte, pierdut în pădurile ce mărginesc mica Roma. În anul 2004, călugărul Jean Baptiste construiește un foișor de lemn pentru a-i adăposti pe credincioșii veniți în pelerinaj. La marginea foișorului de lemn, călugărul Jean Baptiste s-a îngrijit de realizarea unui bazin de recuperare a apei de ploaie cu o suprafață de 16 metri pătrați. Părintele Jean-Baptiste Robin a trecut la Domnul tocmai în seara zilei când biserica începea perioada de post a sărbătorii adormirii Maicii Domnului, ocrotitoarea sanctuarului de la Cărbunari. La moartea sa, părintele Jean-Baptiste a fost înmormântat în locul de veci de la sanctuarul din Cărbunari, a cărui prim rector a fost. Locul, plin de liniște, întâmpină călătorul, oferind bucuria unui peisaj superb în mijlocul unei păduri de poveste.